Cel mai înalt viaduct de autostradă din România are fisuri la unul dintre piloni. CNAIR susține că nu sunt probleme de stabilitate a podului și spune că va face o expertiză pentru a stabili cauzele acestor fisuri. În prezent, pe viaduct se circulă cu limitare de viteză. Cel mai mare viaduct din România se află într-o stare de degradare de 3 ani. O arată expertiza tehnică a Companiei Naționale de Administrare a Infrastructurii Rutiere. Mai exact, în pilonii de rezistență au apărut mai multe fisuri. Nu știm exact care este amploarea acestor fisuri. Ca atare, am comandat sau pregătim acum documentația pentru o expertiză extinsă și în funcție de ce se va identifica acolo, se vor lua măsuri. Fie preventive, fie de corectare a acelor probleme. Problemele au apărut încă din 2019, când s-a constatat distrugerea aproape completă a sistemului de scurgere a apelor. Atunci au apărut crăpături de până la 2 metri adâncime la baza unuia dintre piloni. Autoritățile susțin că fisurile sunt doar de suprafață și că stabilitatea podului nu este afectată. Asta, deși în prezent se circulă cu o limitare de viteză impusă și pe o singură bandă. Aici e vorba de ori a fost o... cum să spun, o neștiință, ori n-au făcut lucrurile cum trebuie. Asta înseamnă costuri în plus. Costuri pe care le vom suporta noi, populația. Dacă e la săptămână, cred că pot să pun și 2 zile dacă le adun. Și noi, transportatorii, nu prea... Noi trăim din asta. Și dacă se stă pe drum așa cum se stă... Avem drumul foarte prost. Nu mai probleme pe drum. Nu mai lucrări, nu mai aiure. Lotul autostrăzii A1, pe care au apărut fisurile, a fost inaugurat în 2014. La scurt timp au apărut primele crăpături în asfalt, iar o secțiune de 22 de kilometri a fost închisă. Apoi, un segment de 300 de metri a fost demolat și reconstruit.